Bună seara! Îmi permiți să intrăm? Cum am prezentat mai înainte, sunt Dumir, curier, compania Malflowers. Aceste frumoase cadouri sunt pentru dumneavoastră. Mulțumim! Poftim! Țineți așa. Da, soție, te-ați luat copiajul dumneavoastră? Ai de mine, 50 de ani. Mai durează până atunci. Acum și o să aflați. Să mă prind acasă, să mă prindă și mie acasă. Da, să mă prind acasă. Poftim! Aici este și un mesaj publicitar, dacă îmi permiteți eu să-l citesc. Poftim! Dragii noștri, în primul rând, vrem să vă felicităm cu sărbătorile care au trecut, dar care urmează să vină. Viața este plină de surprize, așa că am decis să vă facem și noi una. În acest an, peste puține zile, care mereu este plecat din cauza muncii, va împlini o vârstă foarte frumoasă. De aceea am dorit ca din torta de sărbătoare să gustați unul alături de altul. Noi vă dorim la mulți ani cu bucurie, casă să vă fie, masă să rămână, iar în jurul ei să fie oameni buni de omenie. La mulți ani, cu mult drag și cu multe regrete, că nu putem fi împreună. De la mic și până la mare, Fini, Luba și Viorel vă urează sărbători fericite. Mulțumim! Felicitări din partea noastră, vă urăm sărbători fericite. Mulțumim și lor că... Într-adevăr, asta e a doilea surpriză, nu știu dacă mă țineți minte, dar ei nu mi-au făcut o surpriză. Eu încă atunci au fost chiar surpriză că voi ați sunat, dar eu atunci eu intrat pe poartă și când am văzut că e așa ca s-o Da, din păcate ne scuzați așa. Noi le dorim sărbători fericite mai departe și mulțumim de toate Crăciun fericit, Crăciun fericit. mulți ani și lor. Și de grabă și ziua lui. Nu mai plânge că nu-i ziua ta. Ei sunt tot zi amândoi cu Șina Liuba. Suntem într-o zi, pe 7 februarie și au decis că să mă prind acasă. Da, așa și e scris în felicitări. Da, mă rog, mâine pe mâine plec și la muncă și așa e, acum e de sărbătoare. O găsit momentul, în orice caz. Da. Mulțumim chiar, din suflet. Mulțumim și ca și vom sărbători mai departe. Da, mersi și de asemenea. Seară bună vă doresc. Easy surprize. Cum s-ar spune? Asta e situația.